Bună ziua! Sunt Corina Neamțu, medic primar endocrinolog în Centrul Medical Columna și asigur suportul patologiei endocrine pentru pacienții care se adresează clinicii pentru probleme de fertilitate. Sunt aici pentru a răspunde unor întrebări ale dumneavoastră legate de impactul disfuncțiilor hormonale asupra fertilității și deja avem câteva întrebări la care am să încep să răspund. Prima pacientă are 30 de ani și suferă de tiroidită cronică, urmând tratament cu levotiroxină, inițial 50, apoi 25 de miligrame, și are și o patologie uterină legată de prezența unor mioame și întrebarea dumneaei este dacă patologia endocrină influențează apariția acestor mioame. Nu influențează, cunoscut, deși partea de disfuncție tiroidiană are impact asupra fertilității în general, nu în particular asupra formării de fibroame uterine, mai ales în condițiile în care doamna respectivă are o disfuncție subclinică, deci nu o disfuncție severă, și este și în tratament. Tratamentul pe care îl ia acum, și anume cu 25 de micrograme de L-tiroxină, este probabil suficient, dar evident că va trebui monitorizat atât la 6 luni, cât și pe parcursul primului trimestru de sarcină, practic de 2-3 ori pe lună. O altă întrebare este dacă ar trebui făcut un control al glandei tiroide și la ce vârstă. Ghidurile actuale nu ne spun că trebuie să controlăm, că nu ar trebui să controlăm absolut toate pacientele care se adresează clinicii, dar totuși este bine ca pentru pacientele care fie că au un istoric personal legat de disfuncția tiroidiană, fie că au antecedente familiale tiroidiene, în special de boală autoimună, ele ar trebui să facă un screening hormonal și imagistic înainte de prima sarcină. În ceea ce privește glanda tiroidă și preconcepția, ce ar trebui să știe o viitoare mămică, ar trebui să știe dacă suferă de boală autoimună, lucru care este ușor de efectuat prin dozarea unor anticorpi, sau dacă are noduli în tiroidă, chiar dacă nu are boală autoimună, ei vor trebui investigați și lămuriți dacă sunt periculoși sau dacă prezintă un potențial de dezvoltare pe parcursul unei viitoare sarcini. O altă întrebare care a fost pusă este legătura între infertilitate și hiper sau hipotiroidism, deci disfuncțiile tiroidiene. Deci, în general, funcția tiroidiană este foarte importantă, nu numai pentru femeia însărcinată, ci și în orice condiții. Atât hiper cât și hipofuncția tiroidiană pot impacta fertilitatea, nu major, nu sunt considerate ca patologie majoră, dar dacă nu sunt descoperite înaintea unei viitoare sarcini, sarcina poate evolua negativ în privința unei afecțiuni tiroidiene necunoscute și netratate. Deci este important și de aceea și la noi în clinică și în toate ghidurile și în general majoritatea ginecologilor au început să prescrie un screening hormonal femeilor care doresc să rămână însărcinate și atunci lucrurile acestea sunt ușor de identificat. Să știți că patologia tiroidiană este foarte frecventă. Tiroidita cronică, cu cele două forme ale sale,
mai frecvent hipofuncție sau chiar hiperfuncție, este prezentă la una din 6 femei. Procentul este mai redus în cazul bărbaților, deci destul de mare. Și acum, pentru că aceste determinări de anticorpi sunt foarte larg accesibile la majoritatea laboratoarelor și dat fiind faptul că ele sunt și în portofoliul medicului de familie, din ce în ce mai mulți pacienți sănătoși, fără niciun fel de simptomatologie, vin în cabinetele de endocrinologie pentru că sunt descoperiți că au o afecțiune autoimună. Pe lângă aceștia, cei care provin din familii cu patologie autoimună cunoscută apar și mai frecvent pentru că sunt avizați să facă acest screening centrat pe tiroidă. Deci, nu există o legătură de cauzalitate directă între disfuncția tiroidiană și infertilitate, dar femeile care au disfuncție tiroidiană au o fertilitate mai redusă. Nu este complet abolită, cum este în alte patologii, dar este importantă și chiar femeile care urmează tratament de compensare a disfuncției tiroidiene respective și ele au probleme de fertilitate. O altă întrebare care a venit este dacă există un rol genetic în afectarea tiroidei. Da, există, astfel că în familiile în care unul dintre părinți are boala autoimună de tiroidă, riscul de transmitere a unei susceptibilități de natură autoimună la descendenți este între 25 și 50%. Deci, practic, unul din 2 copii poate avea la rândul lui această patologie autoimună. O altă întrebare, dacă ar fi ce trebuie să știm despre bolile tiroidiene la bărbați și cum le este afectată fertilitatea. Și bărbații, cum s-am spus, dezvoltă patologie tiroidiană și disfuncție de tip autoimun și disfuncție și patologie nodulară, deci tumorală tiroidiană, mai puțin frecvent ca femeile, iar fertilitatea lor este afectată numai în cazul în care funcția tiroidiană este foarte afectată. Altfel, bărbații sunt mai puțin afectați de patologia subclinică. Am folosit de mai multe ori acest termen de disfuncție subclinică. Asta înseamnă că TSH-ul, care este hormonul hipofizar care controlează tiroida, este într-o valoare puțin mai mare sau mai mică decât limitele laboratorului, dar hormonii care se dozează împreună, respectiv T4 sau FT4, T3, FT3, sunt în limite normale. Deci, la nivel celular, lucrurile se întâmplă corect, însă TSH-ul arată că persoana respectivă are tendința de a dezvolta un anumit tip de disfuncție și trebuie să intre într-un screening în funcție de situație, la 6 luni pentru femei, poate chiar la 1 an și nu neapărat de a intra imediat într-o schemă terapeutică. Ghidurile recente ne sfătuiesc să amânăm tratamentul disfuncției tiroidiene subclinice la persoanele adulte și aici vreau să subliniez că excepție fac femeile gravide la care nu se admite disfuncția subclinică, ea trebuie obligatoriu tratată. Deci la celelalte categorii nu este nevoie de tratament dacă este doar în stadiu subclinic și pacientul sau pacienta nu manifestă niciun fel de simptome de hipotiroidism. Deci, nu este obosit, nu are pielea uscată, nu este apatic, doarme normal și multe alte simptome pe care probabil majoritatea dintre pacienți le cunosc. Despre am o întrebare legată despre uterul bicorn, care nu este subiectul emisiunii și nici subiectul endocrinologiei,
este o malformație congenitală de uter care poate sau nu este o malformație majoră care să facă imposibilă o sarcină normală, dar aici este mai bine ca întrebarea să fie adresată unui ginecolog și cam atât despre această problemă cu uterul bicorn. O altă întrebare este dacă există o afecțiune a glandei tiroide care afectează grav fertilitatea. Cu termenul de grav poate e mult spus, însă disfuncțiile tiroidiene, fie că se referă la hipertiroidism, fie că se referă la hipotiroidism și nu cele subclinice de care tocmai am vorbit, pot afecta fertilitatea. Și nu numai că pot afecta fertilitatea în sensul obținerii sarcinii, ci evoluția sarcinii este afectată. Astfel, pacienta care are hiperfuncție tiroidiană, deci o producție exagerată de hormoni tiroidieni, este probabil să aibă probleme pe tot parcursul sarcinii dacă rămâne netratată și la această pacientă riscul de pierderea sarcinii, de avort spontan, de naștere prematură și de hipertiroidism la nou născut este destul de mare. Cealaltă patologie majoră endocrină cu disfuncție hormonală este hipotiroidismul, care, dacă este clinic manifest, prin insuficiența mamei de hormoni tiroidieni, fătul va avea de suferit și cea mai proastă dintre condiții este aceea că suferă la nivel cognitiv, la nivelul formării țesutului cerebral și dezvoltării conexiunilor interneuronale. Pentru că în primul trimestru de sarcină, care este perioada cea mai vulnerabilă a sarcinii și în special legat de această disfuncție tiroidiană, tiroida fătului nu produce hormoni, ci el se bazează numai pe cei care vin de la mamă. Și atunci, din acest motiv, este foarte importantă ca funcția gravidei, și aici subliniez, în special în primul trimestru, să fie optimă. În legătură cu întrebarea cum se pune diagnosticul de infertilitate endocrină și care sunt principalele analize care se fac pentru descoperirea acestei probleme, infertilitatea endocrină răspunde la femeie de 33% din cazurile de infertilitate. Deci o femeie din 3 care ajung în serviciile de reproducere asistată au disfuncție ovulatorie. Și ca să rafinăm aici un pic cauzele, cea mai importantă este sindromul de ovar polichistic. Sindromul de ovar polichistic este destul de frecvent, reprezintă cea mai frecventă patologie hormonală la femeia de vârstă fertilă, afectând până la 15-16% dintre femei și în formele severe se manifestă prin tulburări de ciclu menstrual severe. Sunt paciente care au una sau două menstre în timpul anului și prin elemente clinice și biochimice de exces de hormoni masculini. Deci, păr în plus, acne, da? Pe lângă aceste probleme de ordin fizic, care evident le nemulțumesc pe femei și este unul din principalele motive pentru care ele vin în perioada de adolescență la medic și la medicul endocrinolog în special, există și o componentă metabolică a acestui sindrom de ovar polichistic legat de rezistența la insulină, care este cu atât mai importantă cu cât greutatea pacientei este mai mare. De aceea suntem într-un adevărat cerc vicios. Ovarul polichistic favorizează rezistența la insulină, da? Rezistența la insulină favorizează creșterea în greutate
și lucrurile pot fi ținute într-un echilibru numai prin diminuarea aportului caloric. Cu alte cuvinte, pacientele cu ovar policistic și rezistență la insulină se îngrașă mai ușor decât pacientele fără rezistență la insulină. Deci, undeva lucrurile aici sunt. Deci, ovarul polichistic reprezintă o provocare aflată la limita celor două specialități. În perioada de adolescență și în perioada după vârsta fertilă sau după ce femeia a reușit să obțină sarcinile pe care și le-a dorit, ele sunt în cabinetul de endocrinologie. În perioada de infertilitate apar la medicul ginecolog, dar oricum tot echipă înseamnă abordarea unui astfel de caz. La aceste paciente este foarte important de știut că partea cu tulburarea de ciclu menstrual și partea ce ține de cosmetică, cu excesul de pilozitate și cu acnea, sunt mai importante la vârstă tânără, urmând ca pe măsură ce pacienta devine adultă și mai mult crește în vârstă, să aibă importanță acest adevărat sindrom metabolic pe care îl prezintă, cu obezitate, cu distribuție asemănătoare bărbaților, deci pe burtă, deci în trunchi, da? Care îi crește riscul cardiovascular. Aceste paciente fac mai des diabet zaharat, hipertensiune și boală aterosclerotică. Deci, începe prin a fi o problemă de adolescență și continuă până la finalul vieții, pentru că dacă pacienta nu a gestionat corect această problemă care ține de nutriție și de stil de viață, ea va ajunge să aibă complicațiile cardiovasculare nedorite. În afară de acest ovar polichistic, și am prezentat o paletă mai largă a lui, ceea ce înseamnă infertilitate endocrină înseamnă și disfuncția hipofizară, în sensul în care hipofiza este un fel de creier endocrin și controlează ovulația și celelalte glande endocrine. Există anumite tulburări de la nivelul hipofizei care influențează fertilitatea. Hiperprolactinemia, care poate să fie secundară și moderată sau poate să fie cu valori foarte mari, ca efect al prezenței în hipofiza unei formațiuni tumorale care secretă prolactină în exces, este o altă cauză importantă de infertilitate endocrină și care are un tratament și poate fi ușor gestionată, iar pacienta poate prezenta sarcină spontană și copii normali. Deci, hiperprolactinemia ar fi a doua cauză. Sunt și cauze mai rare de disfuncție hipofizară, sunt așa numitele amenorei secundare de tip central, care sunt fie înăscute, deci pacientele respective nu au avut niciodată un ciclu menstrual spontan și ele reușesc să obțină o sarcină prin stimulare cu hormonii hipofizari care le lipsesc, deci tot prin reproducere asistată, da? Sau această condiție apare secundar, fie ca urmare a unei formațiuni tumorale hipofizare, fie ca urmare a unui traumatism la nivelul capului, fie prin greșelile noastre, și anume așa numitele amenorei funcționale, deci absența ciclului printr-o cauză nu organică, ci funcțională, și aici aș vrea să enumăr. Efortul fizic excesiv, deci paciente care fac sport zilnic, nu numai o oră, mai mult de o oră, care reușesc să deregleze axul hipotalamo-hipofizar și să inducă absența completă a ciclului menstrual. De obicei, acest tip de paciente au și o pierdere ponderală importantă. Pe de altă parte, greutățile extreme, atât un indice de masă corporală sub 18, cât și un indice de masă corporală peste 35, pot induce secundar tulburări de ciclu și absența ovulației. Deci, disfuncția ovulatorie este de fapt, reprezintă o sumă a acestei infertilități de origine endocrină. Deci ea, de fapt, este manifestarea
unei disfuncții endocrine. O altă întrebare la care a fost pusă: care sunt principalele analize care se fac pentru un screening endocrin? Când vorbim de screening, vorbim de niște analize pe care le recomandăm ca bază. Nu vorbim despre un screening al tuturor glandelor endocrine, pe care nu se recomandă atâta timp cât pacienta arată normal, are o greutate normală și nu are semne clinice evidente de o disfuncție a suprarenalelor, pe care nici nu am amintit-o pentru că e mult mai rară, sau a altor glande endocrine. Astfel încât în protocolul dinainte de o procedură de fertilizare asistată, în general se testează rezerva funcțională ovariană pentru ca medicul ginecolog să știe exact ce protocol va aborda. Se testează funcția tiroidiană împreună cu anticorpii, pentru că, deși pacienta poate să fie cu analizele perfect normale în afara sarcinii, dacă prezintă anticorpi, în primul trimestru de sarcină, tiroida este posibil să nu mai facă față cererii crescute induse de sarcină și atunci să apară disfuncția. Deci noi trebuie să știm înainte de sarcină dacă pacienta are sau nu prezență de anticorpi, deci boală autoimună subclinică, și o dozare de prolactină. În legătură cu această prolactină este și aici o întreagă poveste. Prolactina este hormonul care produce lactație. În afara lactației, el trebuie să aibă valori normale. De foarte multe ori, pacientele vin cu nivel ușor crescut al acestui hormon, care are foarte multe cauze funcționale. O serie de medicamente influențează secreția de prolactină și aici aș enumera medicamente pe care le luăm pentru că există balonare, metoclopramidul, motilium, multe antiacidele gastrice, toate pot crește ușor secreția de prolactină, nu e neapărat o boală. Pe de altă parte, medicația psihiatrică și anxietatea este un lucru pe care îl vedem zi de zi pe stradă. Medicamentele anxiolitice, medicamentele pentru psihozele majore, toate cresc nivelul de prolactină până la numere de 10 ori mai mari cât normalul. Deci, prima întrebare în fața unui test de prolactină crescut este dacă pacienta ia vreun fel de medicație. Dacă valoarea prolactinei este numai puțin crescută, de obicei endocrinologii cer și o extracție a macromoleculelor din această valoare ca să lămurim exact dacă prolactina care rămâne după îndepărtarea macromoleculelor este normală sau nu, ea fiind și singura cu activitate biologică și interesantă pentru pacientă. O altă întrebare foarte interesantă este dacă fertilitatea este afectată de greutatea corporală. Răspunsul este da. Nu de greutatea corporală ușor abătută față de normal. Adică dacă pacienta are, să zicem, 10 kg mai mult de limita superioară a normalului sau 4-5 sub, nu este afectată decât la pacientele care au exces ponderal ușor și ovar polichistic și care pot beneficia de normalizarea greutății și reluarea ovulației. Însă, greutățile extreme, respectiv un indice de masă corporală peste 40 sau în partea cealaltă sub 17, deci femeile foarte slabe, ele au o afectare a ovulației din cauza greutății. Și din acest motiv există și niște limite ale greutății în care pacientele sunt admise pentru procedurile de reproducere asistată. Să vedem dacă ascultătorii au mai pus întrebări. Avem o întrebare legată de pacientele cu ovar polichistic. Dacă, în afară de stilul de viață sănătos și produse cu inofolic,
înainte de a apela la stimulare ovariană sau alte tehnici de reproducere asistată, dacă se mai poate face ceva. Dacă greutatea este normală și dacă pacienta nu are rezistență la insulină, care se determină prin anumite analize simple, nu se mai poate face nimic. Deci următoarea etapă este ca pacienta să contacteze un medic ginecolog specializat în reproducerea asistată, care îi poate face un plan și de stimulare ovariană inițial și ulterior, în funcție de răspuns, mai departe spre fertilizarea asistată sau inseminare intrauterină. O altă întrebare este dacă se poate să ai probleme cu glanda tiroidă și să nu iasă la analize. Și care ar fi analiza care să te ajute să identifici o problemă gravă cu tiroida. Nu se poate să ai o problemă gravă cu tiroida din punct de vedere funcțional care să nu iasă la analize. Deci nu este posibil ca să ai hiper sau hipotiroidie și analizele tiroidei să fie normale. Însă poți să ai o problemă gravă cu tiroida, cu analize normale, și asta ne referim strict la morfologie și la patologia tumorală de tiroidă. Nu am extins subiectul când am vorbit mai devreme despre asta, pentru că e mai puțin prezentă la tineri și la femeile de vârstă fertilă. Dar dacă pacienta are o formă de cancer tiroidian și analizele de tiroidă pot fi perfect normale, ea nu este bine să intre într-o procedură de fertilizare asistată și ulterior de sarcină, pentru că nu putem întotdeauna controla creșterea acestei formațiuni tumorale în timpul sarcinii. Deci, de aceea, pe lângă analizele de care am vorbit, deci profilul hormonal tiroidian și cel de anticorpi, este nevoie cel puțin de un examen clinic al tiroidei care să excludă patologia tumorală. Evident că mici noduli infracentimetrici chiar nu sunt o problemă, chiar și în eventualitatea unei sarcini și chiar în eventualitatea prezenței unui tip de cancer diferențiat, în cele 9 luni de sarcină lucrurile nu se modifică dramatic. Dar în prezența unui nodul și eventual un nodul de origine oncologică și eventual a unor adenopatii metastatice, în timpul sarcinii boala progresează. Deci este bine ca să avem grijă de aceste lucruri. Care ar fi pacientele predispuse sau la care trebuie să fim mai atenți când vorbim despre patologia tumorală hipofizară? Sunt cele care au avut iradiere în zona gâtului, pentru că poate au avut un limfom hodgkinian, sau cele care au în familie forme de cancer tiroidian care au și penetranță genetică. Și aici vorbesc despre carcinomul medular și pare că și alte tumori diferențiate pot apărea cu aglomerație familială. Deci, întotdeauna o anamneză bine construită și pacientul care cunoaște istoricul familial sunt esențiale pentru a putea detecta lucrurile din timp. Așa. O altă întrebare este legată de bilanțul hormonal de bază pe care îl solicităm la femeia cu tulburări de fertilitate și cum interpretăm dozările FSH și LH. În general, în funcție de vârsta pacientei, noi recomandăm la o pacientă cu un istoric de infertilitate mai lung de 2 ani și o vârstă peste 35 de ani, evaluarea rezervei funcționale ovariene. În ultimul timp s-a extins această indicație și la pacientele între 30 și 35 de ani, deoarece medicii din ginecologie care se ocupă de reproducerea asistată vor să aibă un tablou complet pentru a vedea exact
ce tip de protocol vor folosi pentru stimularea pacientei respective. FSH-ul și LH-ul, în special FSH-ul, are o valoare limitată, deoarece el este foarte, foarte variabil de la un ciclu menstrual la altul. Are sens când este făcut imediat postmenstrual, între zilele 2 și 4 și, în general, valorile peste 15-20 de unități internaționale ne fac să mergem mai departe cu investigația și să încercăm să facem fie o numărătoare prin ecografie transvaginală a foliculilor antrali, fie o determinare a hormonului antimüllerian, care în acest moment reprezintă cel mai fidel indicator de rezervă funcțională ovariană. În general, LH-ul și-a mai pierdut din aport, deoarece raportul FSH și LH, care era considerat important pentru stabilirea diagnosticului de ovar polichistic, nu mai este utilizat acum. Mai degrabă dozăm AMH-ul, care se corelează cu numărul de foliculi cavitari și o valoare peste 6 este caracteristică femeilor cu ovar polichistic, sau facem un profil de androgeni serici, tot pentru pacientele cu ovar polichistic. Am răspuns, să mai rafinăm un pic această întrebare. Ce ne spune AMH-ul la o pacientă cu ovare polichistice? În general, AMH-ul la pacientele cu ovar polichistic este în valori foarte mari. Am văzut și valori de 15-20. Este considerată o valoare prag peste 6. Peste 6, în fața unei paciente cu ovar polichistic, ne spune pacienta are foarte mulți foliculi antrali, și atenție mare la protocolul de stimulare, pentru că riscul de suprastimulare la această categorie de paciente este foarte mare. Deci asta ne spune în primul rând. Odată confirmă faptul că există mulți foliculi în ovare și în al doilea rând că pacienta are un risc de suprastimulare crescut. O altă întrebare. O doamnă care are hipotiroidism și tiroidită autoimună, ia Eutirox de 100 și, mă rog, o schemă combinată 2 zile pe săptămână, 125, se îngrașă. A născut în urmă cu un an, a luat 10 kg în sarcină. Bun. Acestei paciente îi recomand și îi răspund că dacă valoarea TSH-ului este normală, excludem cu siguranță tiroida din ecuația că ar fi cauza creșterii ponderale. Aici, pacienta fiind cu surplus de kilograme, ar fi de căutat o rezistență la insulină și de apelat într-un serviciu de nutriție pentru o dietă personalizată, la care trebuie obligatoriu adăugat și exercițiu fizic. Persoanele operate de endometrioză cu un partener cu spermogramă nu prea bună. Acum, nu prea bună poate să fie o formă de tulburare de spermogramă medie sau severă. Dacă e nu prea bună, mă gândesc la medie. Dacă doamna are endometrioza oarecum rezolvată, aici ar fi obligatoriu de testat o rezervă ovariană, pentru că orice operație pe ovare exclude și din ovarul sănătos. Dacă rezerva ovariană este bună și nu mai există niciun fel de leziuni endometriozice vizibile ecografic și infertilitatea nu e foarte lungă, ar putea beneficia partenerul de un tratament cu suplimente care pot ameliora o spermogramă mediu afectată și să mai încerce natural sau să încerce
inseminare intrauterină. Pentru că procedeul de inseminare intrauterină prin concentrarea spermei îi crește calitățile fecundante și atunci asta ar fi un prim pas. Dacă rezerva ovariană este redusă, respectiv doamna are 33 de ani, deci ar fi undeva un AMH sub 1,5 așa, ar fi de gândit o strategie de reproducere asistată, pentru că fiind o infertilitate mixtă, nu știm ce șanse mai avem. Am endometru o doamnă care ne pune întrebarea, care are un endometru de 4,4, dacă pun sterilet 3 luni după ce la extrag, să crească mai mare. Deci doamna are un endometru mic, presupun că tot timpul ciclului și că 3,3 este o grosime, 4,4 este o grosime maximă. Aici întrebarea ar fi dacă s-a monitorizat o ovulație și dacă doamna prezintă o ovulație și dacă s-a făcut o histeroscopie pentru a vedea exact ce probleme sunt înăuntrul uterului și dacă există aderențe sau altceva, și așteptăm doamnei răspunsul ca să încercăm să dăm un răspuns mai la obiect. Partea cu steriletul poate să rezolve anumite bride aderențiale, dar nu văd alt rost. Următoarea întrebare, dacă diabetul zaharat de tip 2 afectează funcția reproductivă la bărbat. Asta depinde de vârsta bărbatului. În general, calitatea spermatozoizilor nu o afectează. Diabetul zaharat de tip 2 poate afecta dinamica sexuală la bărbat și potența prin mecanisme de afectare nervoasă. Dacă nu are, e puțin probabil să afecteze spermatogeneza, diabetul zaharat de tip 2. Am fost diagnosticată, următoarea întrebare, am fost diagnosticată cu ovare polichistice și în urma analizelor, indicele HOMA a fost 3, deci cam mare. În cazul acesta, ce se poate face? Doamnei, cu această întrebare îi răspund că un indice de insulinorezistență de 3 este oarecum la limită și aici ar fi de făcut, aici sunt două strategii. Dacă are greutate normală, se recomandă numai mioinozitol, deci sunt mai multe produse pe piață, inofolicul e unul dintre ele, sau miosanul. Dacă are greutate mare, cred că ar beneficia de tratament cu metformin glucofaj, care o poate ajuta și să slăbească. Deci aici trebuie rafinat în funcție de greutatea pacientei. Așa. Din nou întrebarea doamnei cu endometru subțire. Da, care spune că nu a făcut histeroscopie. Sunt de părere că histeroscopia, în cazul unui endometru subțire, combinată și cu o biopsie de endometru, poate aduce informații suplimentare. Deci endometrul așa, în ziua 12-a nu crește mai mare, am ciclu foarte puțin cantitativ lunar. Acum întrebarea este, a fost vreo sarcină și vreo intervenție de avort spontan sau o intervenție de curetaj uterin? Pentru că e puțin probabil ca la o femeie atât de tânără să fie un endometru disfuncțional. Deci asta este o întrebare, o aștept pe doamna să-mi răspundă. Care este mecanismul de acțiune al miosanului, cum ajută pacientele cu fără sindrom metabolic? În general, miosanul nu ajută pacientele fără sindrom metabolic, ci se referă strict la cele cu rezistență la insulină. Mioinozitolul are ca efect controlul rezistenței la insulină, evident, lucru pe care îl face în mai mică măsură comparativ cu antidiabeticele orale, și aici vorbesc despre metformin. În general, poate uneori ne punem prea multe speranțe în acest supliment, dar de multe ori este eficient și am spus anterior că la pacientele slabe cu rezistență la insulină sau rezistență așa high limit la insulină este de ales. Da.
Cam acestea au fost întrebările care au fost puse înainte și în timpul emisiunii. Eu vă mulțumesc pentru întrebări și vă mulțumesc și pentru prezența dumneavoastră și dacă există interes, ne mai putem vedea și cu alte ocazii. O zi bună vă doresc, la revedere!